șoarecele de oraș și șoarecele de țară. Fabula de la Fonten. Lectură e la mai buni. Șoarecele de oraș. Într-o zi a invitat. Cam pompos și cam trufaș. Pe un șoarece de sat. Pregătise în mare zor. Un dejun din pitulici. Iată-i pun turcesc covor. O spătând ca doi amici. Ce festin! Ce minunat! Dar când masa era întoi, cineva le-a tulburat. Liniștea la amândoi. Auzind la ușă pași, o zbughi, înfricoșat. Șoare cele de oraș. După el, și cel din sat. Zgomot încetând, revin. Șoarecii tot unde au fost. Zise gazda, un festin. Cu friptură are rost. Gata! Rusticul grăi. Astfel de spăți măreț. Când la mine vei veni? Ai să vezi că n-are preț. Când mănânc, nici chiu, nici vai. Singur eu îmi sunt stăpân. Ce plăcere poți să ai. Stând mereu cu frica în sân.